lași mă de topit, hai de cer scuze, n-am vrut să vă creez probleme. Nu. Sunteți ok? Vă simțiți bine? Sunteți bine? V-ați împiedicat sau vi s-a făcut rău? Nu, am păcat aici prost. Deci sunteți bine. Am fost de uitat după taxiuri și de-aia. Da, mulțumesc. N-aveți pentru. Oameni pe secare, mai puțin nu miști mai oprească în ziua de azi. Grăbiți, bă, băieți. Da, ai uitat, ai curcat și la rezervele, nu nicio problemă, las. Ia uite, stânga, dreapta, nu știi ce vrea să fac. Ia uite ce frumos. Nu mai știi, s-a zăpăcit. Câteodată merge, câteodată trebuie să pun picioarele jos. Gata, am scăpat. Dăm drumul, bă, că nu se știe, poate o să avem și noi odată nevoie să ne ducă, să ne aducă.
Lasă, că nu stăm în apă.